Mesaj din partea lui Dumnezeu. Singurul care are nemurirea, care locuiește într-o lumină de care nu poți să te apropii, pe care niciun om nu l-a văzut, nici nu-l poate vedea, și care are cinstea și puterea veșnică. Amin. Citat din 1 Timotei, capitolul 2, versetul 16. Către președintele și către prim-ministrul și guvernul României și poporului român. Să vă pocăiți, zicea Iisus când umbla pe pământ oamenilor. Și vouă se adresează aceste cuvinte, domnilor. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită până în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Matei, capitolul 24, versetul 14. Iisus Hristos este regele regilor și Domnul domnilor, în care trebuie să credem și să-L recunoaștem toți. Când L-au văzut ei, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Matei 28, cu 17 și 18. Pentru ca în numele lui Iisus să se plece orice genunchi a celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ. Dumnezeu Jehova, care a scos pe Israel din țara Egiptului, să fie lăudat și onorat al său nume, pentru că El a făcut minuni și semne. Ioan 17, cu 17. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Sfințește-i prin adevărul tău. Cuvântul tău este adevărul. 1 Timotei 2, cu 5. Căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos. Care s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți. Faptul acesta trebuia adeverit la vremea cuvenită. La 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 3 la 6, zice: și dacă Evanghelia noastră este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeu veacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Căci noi nu ne propovăduim pe noi înșine, ci pe Domnul Hristos Iisus. Noi suntem robii voștri pentru Iisus. Căci Dumnezeu, care a zis să lumineze lumina din întuneric, ne-a luminat inimile pentru ca să facem să strălucească lumina cunoștinței slavei lui Dumnezeu pe fața lui Iisus Hristos. El va întemeia dreptatea, pacea, într-o lume nouă pe acest pământ, prin Fiul Său, Hristos Iisus. Să recunoașteți pe regele regilor, adică pe Iisus. Împărăția lui Jehova Dumnezeu va fi întemeiată aici, pe acest pământ, prin Iisus Hristos, Domnul nostru, care este Domnul domnilor și regele regilor. Jehova Dumnezeu va face judecata, va fi o judecată dreaptă și adevărată. De aceea, opriți-vă și pocăiți-vă de faptele rele pe care le faceți, că nu veți scăpa de mânia lui aprinsă. Atât este de adevărat că atunci când voi ascuți fulgerul săbiei mele și voi pune mâna să fac judecata, mă voi răzbuna împotriva potrivnicilor mei și voi pedepsi pe cei ce mă urăsc. Sabia mea le va înghiți carnea și îmi voi îmbăta săgețile de sângele celor uciși și prinși, din capetele fruntașilor, vrășmașului. Neamuri, cântați laudele poporului lui, căci Jehova răzbună sângele robilor săi,
El se răzbună împotriva potrivnicilor săi și face ispășire pentru țara lui, pentru poporul lui. Alte dovezi biblice. Ezechiel, capitolul 38, versetul 21 la 23. Atunci voi chema groaza împotriva lui pe toți munții mei, zice Jehova Dumnezeu. Sabia fiecăruia se va întoarce împotriva fratelui său. Îl voi judeca prin ciumă și sânge, printr-o ploaină praznică și prin pietre de grindenă. Voi ploua foc și pucioasă peste el, peste oștile lui și peste popoarele cele multe care vor fi cu el. Îmi voi arăta astfel mărimea și sfințenia, mă voi face cunoscut înaintea mulțimii neamurilor și vor ști că eu sunt Jehova. Hagai 2 cu 21 la 22. Vorbește lui Zorobabel, dregătorul lui Iuda, și spune: voi clătina cerurile și pământul, voi răsturna scaunul de domnie al împărățiilor, voi nimici puterea împărățiilor neamurilor, voi răsturna și carele de război și pe cei ce se suie în ele. Caii și călăreții lor vor fi trântiți la pământ și unul va peri ucis de sabia altuia. În ziua aceea, zice Jehova oștirilor, pe tine, Zorobabel, fiul lui Șelatiel, robul meu, zice Jehova, te voi lua și te voi păstra ca o pecete, căci eu te-am ales, zice Jehova oștirilor. Îndemn la pocăință. Isaia, capitolul 1, versetul 16, zice, 16 la 20 spune: spălați-vă deci și curățiți-vă, luați dinaintea ochilor mei faptele rele pe care le-ați făcut, încetați să mai faceți răul, învățați-vă să faceți binele, căutați dreptatea, ocrotiți pe cel asuprit, faceți dreptate orfanului și apărați pe văduvă. Veniți totuși să ne judecăm, zice Jehova, de vor fi păcatele voastre cume cârmăzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lâna. De veți voi și veți asculta, veți mânca cele mai bune roade ale țării. Dar de nu veți voi și nu veți asculta, de sabie veți fi înghițiți, căci gura lui Jehova a vorbit. Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 37 și 38. Cei dintâi creștini. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Efeseni 4 cu 5 și 6. Este un singur Domn, o singură credință, un singur botez. Este un singur Dumnezeu și Tată al tuturor, care este mai presus de toți, care lucrează prin toți și care este în toți. Ioan 17 cu 3 și 17. Și viața veșnică este aceasta: să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Sfințește-i prin adevărul tău. Cuvântul tău este adevărul. 1 Timotei 2 cu 5. Căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos. 2 Timotei 3 cu 16. Toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și de folos, ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire, pentru ca omul lui Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună.
1 Petru, capitolul 2, versetul 1 la 4. Lepădați dar orice răutate, orice vicleșug, orice fel de prefăcătorie, de pismă și de clevetire, și ca niște prunci născuți de curând, să doriți laptele duhovnicesc și curat, pentru ca prin el să creșteți spre mântuire. Dacă ați gustat în adevăr că bun este Domnul, apropiați-vă de el, piatra vie, lepădată de oameni, dar aleasă și scumpă înaintea lui Dumnezeu. Mica 6:8. Ți s-a arătat, omule, ce este bine și ce alta cere Jehova de la tine, decât să faci dreptate, să iubești mila și să umbli smerit cu Dumnezeu tău. Doi Corinteni 5:20. Dar suntem trimiși împuterniciți a lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Apocalipsa 1:5. Și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său. Evrei 12:1-3. Și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Uitați-vă dar cu luare aminte la Cel ce a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare față de sine, pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele voastre. Domnule președinte și domnule prim-ministru, să citiți acest mesaj în fața Guvernului României și poporului român, pentru că și voi și poporul român are nevoie de pocăință. Jehova Dumnezeu nu face diferență. Proprietarul acestui mesaj este Jehova Dumnezeu, iar eu sunt mesagerul său, Covrig Ilie, născut la data de 4/8/1967, în județul Neamț, comuna Piatra Șoimului, sat Poieni. 1 octombrie 2011. Jehova Dumnezeu să binecuvânteze România în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin.